și bine ați venit la prima ediție a Galei Clinic Show Awards. Cum vă simțiți în calitate de câștigător la această categorie? Mulțumesc foarte bine, mulțumesc celor care ne-au propus, celor care ne-au votat. Pentru colegii mei de la Divizia de Curățenie a BMF Group, acest premiu înseamnă foarte mult, înseamnă faptul că aprecierile și munca lor de ultimii 4-5 ani este apreciată de către piață, de către clienți, de către furnizori de servicii, de către furnizori de echipamente. Felicitări încă o dată! Mulțumesc, mulțumesc pentru premiu.